un bătrân tare simpatic. Și era mic, mic de tot. Era mic de statură, dar era atât de plăcut și iubea copiii. El trăia singur, într-o casă. După ce a rămas singur, nenea Ion trăia singur, doar într-o cămăruță, cu un pisoi și un cățel. Avea o casă, o curte mică, unde avea câțiva meri, un nuc, o vacă și câteva găini. Nenea Ion avea o pensie tare mică, dar se gospodărea cum putea mai bine. Împărțea laptele de la vacă cu cățelul și cu pisoiul, mânca ouăle de la găinușele lui și în fiecare sâmbătă mergea la biserică. Aproape nimeni nu știa de ce probleme mai are nenea Ion. Odată a fost bolnav și nimeni dintre vecini n-a știut că el a fost la spital. Când a ajuns la spital, asistentele l-au certat că nu și-a adus pijama, dar nenea Ion nu avea o pijama acasă, așa că a trebuit să se culce în hainele în care a mers. Mai târziu, un pacient care l-a văzut, i-a fost milă de el, i-a dat o pijama, dar pijama era atât de mare că el, săracul, era caragios în pijama aia mare. Într-o zi, la biserică, pastorul le-a spus că a ars casa cuiva. O familie cu doi copii au rămas fără casă pentru că au lăsat casa lor. Și cine poate să-i ajute? Fiecare a dus ce a putut. Iar nenea Ion, din momentul ăla, a putut fi văzut zi de zi cu o roabă în care ducea cărămizi, țigle și lemne. La un moment dat, cineva i-a spus, de unde ai asta? Dar nimeni nu știa că nenea Ion, acasă, demola și ducea cărămizile, țiglele și lemnele de la casa lui pentru familia care rămăsese fără casă. A rămas doar cu cămăruța în care stătea singur. Și pentru că familia care nu mai avea casă, avea copii, nenea Ion s-a gândit să ducă și tot laptele și ouăle de la găină, laptele care îl mulgea de la vacă și ouăle de la găină și merele pe care le adunase pentru iarnă și nucile le-a dus pe toate. Odată un vecin i-a propus lui nenea Ion să-i dea lui casa. Să cele vechi pe dar cineva care și-a amintit de nenea Ion a reușit să intre în curte să-l vadă și i-a spus, nenea Ion, am venit să te salvez, mergi cu mine. Și nenea Ion și-a strâns repede lucrurile care erau puține, hainele de pe el, două pături și o Biblie. L-a luat și l-a dus, l-a spălat, l-a aranjat, i-a oferit o cameră călduroasă cu tot ce-i trebuie. Și avea grijă de el, i-a plătit o femeie care să aibă grijă de el și avea grijă să-l plimbe în fiecare zi și să-l ducă și sâmbăta la biserică. L-a întrebat pe nenea Ion, vrei să facem un proces? Vrei să îi dăm în judecată pe cei care te-au păcălit cu casa? Iar nenea Ion a spus, nu, ei au doi copii și eu nu vreau să fac probleme familiilor care au copii. Eu mai am puțin de trăit și nu vreau să fac rău nimănui. Aceasta a fost povestea cu nenea Ion. Ce ziceți? A făcut bine nenea Ion cum a procedat? Da? Nenea Ion este un exemplu de creștin. Așa cum a lăsat Iisus. El a spus să fim buni cu toată lumea și să nu ne răzbunăm pe nimeni, pentru că răzbunarea este a Domnului. Amin. Și vă mulțumesc că m-ați ascultat.